Bună ziua! Astăzi o să vin cu o nouă rețetă care se o folosește foarte mult în Spania. Este o omletă de cartofi sau, mai bine spus, o turtă de cartofi. Pentru această rețetă nu avem nevoie de foarte multe ingrediente. Avem nevoie de cartofi, ouă, ulei, sare, piper și alte condimente care vă place dumneavoastră. Am curățat de coajă câțiva cartofi și i-am tăiat în cubulețe. O să încerc să pun într-un fel încât să vedeți mai bine aici la lumină. Perfect, se vede, da? Sunt cubulețe micuțe. Da, perfect. I-am pus la prăjit. Mă mut cu... Da. I-am pus la prăjit, dar nu lăsăm la prăjit să se prăjească, să se rumenească, ci să fie de culoare albă gălbuie. Vedeți cam cum este acum, dar îi mai las un pic. Ok? Iar în momentul când se prăjesc, îi scoatem și îi punem într-un castronel să se răcească. Între timp, până se prăjesc cubulețele de cartofi, am pus aici 6 ouă, le-am bătut cu sare și cu un pic de piper. Bun, aici suntem din nou. Cartofii s-au rumenit cât de cât. Da? Nu sunt nici foarte rumeni, nici foarte albi, nici cruzi. Și îi punem într-un castronel. Poate să fie de plastic, care rezistă la microunde, sau de cristal. Punem un pic de sare peste ei. Ok. Punem un pic de piper, iar dacă vă mai place ceva ingrediente, cum ar fi usturoiul praf, se poate pune și un pic de usturoi praf. Este chiar că am spus, o să pun și un pic de usturoi praf. Pun puțin pentru că am în familie persoane care nu le place usturoiul și am pus mai puțin. Deci ingredientele se pun după gust. Se amestecă un pic și se lasă la răcit. Pentru că în momentul când punem oul bătut peste, deja se formează, fiind cartoful cald, deja se formează ca și cum ar fi prăjit. De aceea trebuie lăsat un pic să se răcească înainte de a pune ouăle peste cartofi. Între timp, până se răcesc un pic cartofii, vreau să vă comentez. Rețeta care eu o fac astăzi este o rețetă simplă, caseră, care se folosește doar cartofi și ouă. Putem să facem această turtă de cartofi cu mai multe ingrediente. Putem să punem ceapă tăiată, feliuțe de solți de pește sau cubulețe ca pentru mâncare și se prăjesc un pic, se înăbușesc în ulei, se prăjesc până să nu se înnegresc, să fac gălbui. Se adaugă după aia cartofii care sunt prăjiți separat și se mestecă un pic cu ceapa. Se pune ori la răcit, ori se pune oul peste, se amestecă repede, totul se face la foc mic, se amestecă repede pentru a prinde peste tot ou. Putem să punem slăninuță, putem să punem șuncă presată, cremvuști, cârnat, amestecăm cu totul. Putem să punem chiar și legume, cum ar fi
dovlecelul, da? Pentru că se poate face și turtă din dovlecel. În locul la cartofi punem doar dovlecel sau amestecăm cartofi cu dovlecel și cu anumite alte alimente de șuncă presată, cremvuști, cărnat, tot ceea ce dorim să conțină acea turtă, dar important este ca ouăle să nu fie nici prea multe, nici prea puține, exact cât trebuie să acopere conținutul pentru a ieși o turtă frumoasă. Bun, acum că s-au răcit un pic cartofii, nu sunt reci definitiv, ok? Punem ouăle bătute. Cred că vor mai fi nevoie de ouă. Nu. Vedeți? Deci nici prea mult, nici foarte puțin. Se amestecă foarte, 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 foarte bine. Da? Pentru ca fiecare cartof să-și ia un pic de zeamă de la ou. Iar în această altă tigaie, da, pun sub forma aceasta, punem un pic de ulei de măsline. Eu voi pune mai mult și punem la încins. Mai bine mai mult, ca să nu se ardă decât puțin și să se facă, să nu se ardă pe margini, iar în mijloc să se ardă. Aici avem deja uleiul încins. Mai mestecăm o dată și îl răsturnăm. Trebuie să punem cartofii în ou exact cum era în castronel. Da? Totul la foc mic. Deci de data asta, când facem deja turta, trebuie totul la foc mic, nu la foc mare. Ok. Bun. Se acoperă și se lasă la foc mic până se face dedesubt. Ok. Acum că este făcută dedesubt, eu am controlat-o cu paleta, da, nu cu asta. Cu asta îi fac marginea. Paleta este asta. Am băgat-o ușor pe dedesubt ca să văd dacă se desprinde. Ok? Cu ajutorul unui capac de metal sau cu o farfurie o întoarcem. Lângă continuăm cu uleiul pentru că o să ne trebuiască. Ia uitați, dar nu este întru totul făcută, doar că mi s-a lipit un pic și o să pun aici în interior. Vedeți, mi s-a lipit un pic și am răzuit, am pus-o în mijloc ca să se lipească cu partea care acum o voi pune. Da? Este crudă pe partea cealaltă și ușor, ușor o punem
Iar acești cartofi încercăm să-i băgăm în interior, unde încă mai este ou și este crud, și încercăm să îi dăm deja o formă rotundă ca de turtă. Totul, repet, la foc mic. Totul la foc mic. Uitați ce frumos o fac rotundă. Da? Îi punem capacul și o mai lăsăm 5-10 minute, depinde de cât de repede funcționează focul mic. Bun. După ce au trecut cele 10 minute, ok? O să folosesc un pic paleta. Da, e făcută. Luăm o nouă farfurie, o punem deasupra și răsturnăm. Un moment. Deci, cum avem mult ulei, vărsăm uleiul ușor. Și aici avem frige. Aici avem turta de cartofi. Nu pot să o țin, așa că o să iau și o să vă arăt. Turta de cartofi cu ou sau omletă de cartofi. Este foarte bună și vă recomand. O zi bună în continuare și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Ciao!